Sunt eu, da? Yeah. Timp de 2 ani de zile știu că m-am gândit doar la tine și am vrut să-mi fie bine. Gândindu-mă la tine am crezut că tot ce fac acum este ok, dar se pare că ție ți-a păsat doar de prietenii mei. Ai dat-o-n bară, știi prea bine. Acum nu-ți mai pasă deloc de mine. Tot ce spun acum poate pentru tine pare destul de nasol, dar ascultă-mă acul, băiatul ăla care era nasol. Munceam zi de zi. Lumea e rea, frate, gândește-te mereu că în spatele tău e decât Dumnezeu. În fiecare zi mereu gândește-te la a doua zi, pentru că nimeni nu știe nici măcar ce va fi. Frate, o dau tare, nu mă las deloc, pentru că a doua zi am fost mereu același box doar cu tine. Ești viața mea, m-am gândit în fiecare dată ce bine ne simțeam doar noi doi. Mai ții minte când am închiriat și am tras atât de mult încât să facem totul ca să fie peste surplus și am încercat să fie totul pe plus în relația asta care poate că nu ar merge atât de bine pentru oricare. Am încercat să trag atât de bine pentru mine, dar tu se pare că ai renunțat la mine, la toate visele pe care eu ți le-am promis. Tu ai crezut că poate este tot un fel de bis. Și nimic nu va mai fi la fel atunci când este portofelul în gură.